Bună ziua! Astăzi o să vă prezint cei 3 gnomi plus cele 2 portaluri. Pentru început o să ne creăm o lume. Este normal. Ok. Creativ. Să dăm să fie numai zi și drept. Ok. Așteptăm să se încarce lumea. Aceasta este lumea, după cum se vede, este toată dreaptă. Iar pentru primul gnom, numit omul de zăpadă și cel mai slab, avem nevoie de gnome și un cap de dovleac, penkin. Ok. Pe el îl putem face și pe orizontală, exact așa. Dar și pe verticală, exact așa. Ei sunt foarte inofensivi. În modul Survivor nu te atacă, iar dacă te atacă zombie sau, nu știu, scheleții, sunt foarte folositori pentru că trag după ei. Cel de-al doilea este golemul. În loc de snow avem nevoie de black of iron, în loc de fier. La fel putem să facem ori pe orizontală, dar pentru el trebuie să punem și mâini. 3 și capul. Acesta este. Și pe verticală. 1, 2, 3, 3 și capul. Ok. Și acestea sunt exact ca omul de zăpadă, doar că sunt mult mai puternici. La fel nu te atacă și distrug zombie și scheleții. Iar cel de-al treilea, cel mai puternic și cel mai rău, acesta te distruge. Pentru el avem nevoie de Salslaud și de 3 capete de scheleți de acestea negri. Ok, la fel se poate face. 1, 2, la fel trebuie puse mâinile pe orizontală. 1, 2, 3 capete și s-a făcut. Acesta este. Este foarte puternic și foarte greu de distrus. Ok, să fie în picioare. 1, 2, 3, 4, 3 capete. 1, 2, 3. Sunt curios dacă se bat între ei. Amândoi sunt foarte puternici. Golemul a și murit după o simplă explozie. Dar nu se bat între ei, după cum se vede. Sau poate nu se ajută chiar. Ok, acum să trecem la portale. Să ne depărtăm un pic pentru a nu ne distruge Witherul. Portalul, așa se numesc acestea din urmă, Wither. Haide, depărtează-te de... Ok, adică sunt destul de departe. Putem începe. Pentru primul portal, portalul spre Nether, avem nevoie de Obisand și de o torță. Ok, trebuie puse 1, 2, 3, 4, 5 pe orizontală. 1, 2, 3, 4, 5 pe verticală, la fel și încoace. Și apoi să le unim să facem un fel de ușă. 3. Ok.
Apoi, tot ce trebuie să ne facem este să-i dăm foc. Iar acesta este portalul. O să trec repede prin el și apoi o să revin înapoi. Aici putem întâlni porci, zombi și un fel de elefanți zburători, putem să spunem, nu știu cum se numesc. Oricum, locul este foarte tare, iar aici, stați un pic să fac ceva. N-ai grijă. Ok. Ar și arcuri. În orice caz, locul este foarte tare. Mai este un lucru foarte, foarte tare aici. Pur și simplu, patul explodează. Nu că e tare. Da. Are și două... Locul este împărțit în două, iar pe parte poți să stai și pe parte poți face cam același. Okay. Aceștia sunt porcii. Urselele astea. Ok. Acum să mă întorc înapoi. Dacă mai găsesc portalul. Dacă nu, trebuie să mai fac unul. Portal. Nu mai găsesc portalul. Nu se poate. Nu mai găsesc portalul. Ok. Se pare că am cam pierdut portalul. O să mai fac unul. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5 și da, 2, spus, 3. Acum, îi dăm foc și ne întoarcem acasă. Bine s-a făcut și m-am întors. Nu este același portal pentru că eu nu l-am făcut în pământ. Se pare că m-am întors în alt loc. Oricum, iar acum e timpul să vă arăt cum să face portalul spre End, unde găsim, da, unde găsim dragonul. Ne trebuie End portal și Any of Ender. Da. Și Block of Wall. Facem o groapă, punem block of Wall, facem 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sunt colțurile goale. 1, 2, 3 și 1, 2, 3. Aici vine partea cea mai grea, pentru că trebuie să stăm într-un singur loc și să începem să punem 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Și da, cum am zis? 1, 2, 3. Exact cum am zis.
O să încercăm din nou. Facem din nou. O gaură în pământ. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2. Acum am mers. Acesta este portalul spre End, unde găsim dragonul. Dacă vă sunt de folos aceste informații, nu uitați, dați share și like. Toate blocurile pe care le-am folosit le veți găsi în descriere. Eu am fost Marius. La revedere!